like și subscribe ca dacă nu-i ti moare mama. Salut și bine am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să facem un tutorial cum să ai mai multe FPS-uri în 5M sau GTA, că avem niște setări în care vă va ajuta și în GTA Online. Vreau să menționez de pe acum că dacă ați venit pentru tutoriale cu 5M, să nu vă așteptați să aveți și grafică și de toate și FPS-uri. E un mod în care dă toate graficile mai mici, etc. Așa, păi în primul rând aveți primul link în descrierea acesta și după cum vedeți aici dezactivează mai toate setările mari și a fost și testat. Original avea 32 de FPS-uri și cu modul avea 55 și a fost testat pe un Intel Core 2 Quad, nu mai știu ce, 8 GB de RAM. De pe acum să știți că 8 GB de RAM este minimum pentru a juca acest joc, mai puțin nu vă recomand. Și placa video de 1 GB. Apăsați pe 5M Low and PC Download așa și vă apare aici. Îi dați bine, eu l-am deja instalat, așa că vă las pe voi să-l instalați. Ok, îl trageți pe desktop. Așteptăm puțin să se încarce. Ok. Așa, îl trageți pe desktop. Bine, eu stai să văd dacă... De fapt nu. Vă duceți, dați dublu click și îl dați în bară. După căutați 5M, dați click dreapta și vă duceți în locațiile lui. Așa. După vă duceți în 5M Application și aici aveți un folder Citizen. Așa, ce faceți cu el? Nu-l puneți direct aici, acesta. Mai întâi îl scoateți pe ăsta original pentru a vă asigura că vă merge. Că, na, poate nu vă merge și trebuie iar să instalați 5M și nu vă recomand. Bine, eu deja l-am pus pe ăsta din pack și pe cel original l-am aici, așa că o să-i dau X și o să las. Voi trebuie să trageți pe cel original aici. Ups. Și după îl trageți pe ăsta aici. Ok. Nu știu cine îmi tot dă mesaje. Așa. După dați X. Și în caz de nu vă merge prima dată, vă dă crash. Intrați. Vă dați un restart la PC în caz de vă dă crash, că o să vi se facă un update la 5M. Și în caz de nu vă merge, vă dă crash 5M-ul, vă dați un restart la PC și zic eu că o să meargă, așa a făcut și la mine. Așa, și acum pentru cei care au venit pentru setări GTA și ajută și pe 5M, vă duceți, descărcați al doilea link. Așa, îi dați download. Așa, eu nu o să mai am nevoie de el că l-am deja. Acesta e. Bine, mai întâi dați click dreapta și open with WordPad. Și aici aveți cele mai low setări care se poate și mai aveți de făcut ceva la el. Vă duceți aici la video card așa și vă scrieți placa video, o tăiați pe asta a mea și o puneți pe a voastră. Ca să aflați ce placa video aveți, vă duceți într-un folder în documente, Rockstar Game, GTA 5 și aici ăsta. Bine, eu deja am făcut chestia asta și vă arăt aici placa video, o copiați, așa, îi dați click la copy. Stai să închid asta. Așa și dați, tăiați ăsta și dați paste.
După ce ați făcut asta, dați save la acest mini document, îl trageți pe ăsta pe desktop și îl puneți pe ăsta și cam atât aveți de făcut. Dacă v-am ajutat, scrieți-mi în secțiunea de comentarii și dacă v-a plăcut acest tutorial, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și noi ne sigur ne